consider eu că e un concept nou pentru omul să simte în confort. Oare e turist special, că, fiindcă vine, vrea să facă ceva mai deosebit decât să stă acasă. Eu așa consider că e zonă bun pentru oameni care vin ca turiști. Spațiu mai mare decât în patul pereți să omul să doarme. Iar dacă e turist, iar dacă e comerciant, să aibă un confort, că se poate să simte bine sau să poate lucra într-o condiție mult mai elegantă, să spunem, sau confort. Un lucru care vă scoate în evidență este faptul că aveți restaurantul deschis la stradă și după aceea recepția. Ați vrea să ne vorbiți puțin și despre acest restaurant? Acest restaurant este specific mediteran, bucătarii sunt greci, care au experiența în domeniul respectiv. Care sunt facilitățile pe care le oferiți turiștilor care vă calcă plagul? Pe lângă cazarea propriu-zisă, mai avem un restaurant, terasă pe timp de vară și barul. O sală de masaj o să avem în curând. Ne-am concentrat mai mult energia și ideile către cameră ca să fie cât mai spațioasă. Aș vrea să ne spuneți câteva cuvinte despre acestea. În ce constă, de fapt, un apartament? Apartamentele cu un dormitor, toate au câte o baie, câte o terasă și o bucătărie echipată complet. Apartamentele cu două dormitoare au două băi, câte două terase, fiecare dormitor are terasa lui, living foarte mare și spațios și câte o bucătărie la fel full echipată. Și la fel apartamentul cu trei dormitoare. Este și singurul apartament în care avem un pat cu twin. Aș vrea să ne spuneți câteva cuvinte despre conceptul din bucătăria dumneavoastră. Ce le oferiți clienților care vin să ia micul dejun, prânzul sau cina în acest restaurant? Noi încercăm să găsim produse naturale, bio chiar, și încercăm să le protejăm în termeni culinari și să nu le distrugem, ca să putem oferi o experiență pentru papile gustative. Încercarea care încerc să o stabilesc este de a combina gusturile care sunt foarte familiare românilor în ceea ce privește din bucătăria lor proprie cu arome din Grecia. Să nu fie o variantă grecească 100%, dar să se regăsească și anumite gusturi familiarele lor. Dar cu siguranță specificul restaurantului este unui mediteranean, dar încercăm să îmbinăm, așa cum am zis înainte, anumite arome. Cum găsiți combinația aceasta dintr-un hotel care are niște standarde înalte și un restaurant mediteranean? Cum se îmbină aceste două lucruri? Este o muncă de zi cu zi, asta de a îmbina și de a ridica nivelul. În primul rând să întâmpinăm așteptările oaspeților, atât pe partea de restaurant cât și pe partea de cazare. Este o muncă zilnică și încercăm să întâmpinăm toate așteptările și chiar să le depășim într-un anumit moment. Restaurantul acesta și barul vin cu un concept nou, și anume faptul că nu doar clienții hotelului sunt bineveniți aici, ci și oameni din afară. Ce le oferiți celor care vor să vină aici pentru nu doar o masă de zi cu zi, ci și evenimente private, de ce nu? Deoarece restaurantul este construit în cadrul hotelului, faptul că cei din exterior îl pot percepe ca un restaurant independent, sunt primiți în cadrul familiar, deoarece noi aici suntem o echipă mică, în familie, dar în același timp profesioniști. Ne-am propus ca pe viitor și în cel mai scurt timp vom avea
o petrecere privată cu care să demarăm acest lanț al evenimentelor și de altă natură, nu doar oaspeților care vin să mănânce în restaurant.